Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună pentru ultima perioadă a lunii iunie, mai precis perioada cuprinsă între 22 până pe 30 iunie inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet celor care sunteți aici, mă susțineți prin comentarii frumoase, prin like-uri, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem cam despre ce ar fi vorba în această ultimă perioadă de iunie. Dragii mei, dragi, se pare că avem un Saturn, avem o lecție importantă de învățat, pe care voi o să o învățați, adevărat, poate nu pe calea cea mai ușoară. Avem Soare, avem Saturn, avem Lună, un Saturn care vine cu foarte multă disciplină, legată poate de o relație amiabilă, aș spune, o lecție pe care voi ați învățat-o vis-a-vis de prieteni, vis-a-vis de cei de lângă voi. Ce îmi spune asta? Asta îmi spune că trebuie să puneți anumite limite sănătoase, poate unor persoane la locul de muncă, poate unor persoane din cercul vostru intim. Poate că trebuie să înțelegeți că e necesar, nu știu, poate în relația voastră, indiferent de ce natură este ea, sentimentală, profesională, prietenească, amicală, este nevoie, în primul rând, de anumite limite, dar și de o anumită înțelegere. O anumită înțelegere. Ce este foarte interesant este că e posibil să simțiți, unii dintre voi poate sunteți la vârsta pensionării, și să simțiți acea teamă pe care probabil cu toții o avem în acele momente în care te gândești și eu ce fac. Asta se poate întâmpla chiar și pentru cei care încă sunteți în câmpul muncii și poate se tot vorbește, se tot discută că se închide firma, că poate să dea afară oameni și apare această teamă, mai ales dacă voi acolo v-ați desfășurat activitatea o lungă perioadă de timp, cu atât mai mult. Apare această stare de negativitate, să-i spunem. Pe de altă parte, poate ați făcut o investiție, dacă ne referim la bani, cu cineva din cercul vostru, apropiat, și nu dă rezultate, poate chiar merge pe minus. Alții, în schimb, dacă vorbim de sentimente, e ceva în viața voastră, o separare care va lăsa o urmă. O separare care poate va aduce și lecții, cu siguranță, dar este ceva, Saturn nu vine doar
ca să zicem, nu trebuie interpretat că vine ca să-ți facă rău. Vine să ne aducă pe drumul cel bun pe de o parte, pentru că el este aducătorul de lecții de viață, de cele mai importante lecții de viață. Și cumva îl avem încă de pe 19, pe Chiron în zodia voastră. Chiron este acea energie care ne vorbește de partea voastră sensibilă, de cum înțelegeți voi toate lucrurile astea care vă fac să suferiți, dar cumva vă ajută să vă și vindecați în același timp. Este un paradox. E ceva care te ajută să înțelegi atât pe tine cât și pe alții. Câteodată, cu siguranță, vă simțiți neputincioși în ceea ce vă privește propriile voastre situații și totuși vedeți că puteți rezolva și situațiile altora mai puțin pe ale voastre. Soiul ăsta de neputință. Și se vede foarte bine în această energie. De asemenea avem apa. Apa ca și element este în această situație o sensibilitate acută. O îndoială poate să fie. Aveți grijă în această perioadă, dragii mei. Nu e obligatoriu să se întâmple la toată lumea. Nu e obligatoriu nici măcar să se întâmple dacă se iau măsurile de precauție. Aveți grijă în această perioadă la inundații. Nu știu, cum lăsați robinetele. Mare grijă, pentru că vă poate aduce niște pagube destul de serioase. Sau dacă plecați într-o călătorie, o neglijență posibil a unei persoane apropiate vouă. E aici care să poate crea o pierdere. Haideți să mergem mai departe. Eu nu vreau nici să vă sperii, dar nici nu vreau să vă spun ce vor urechile voastre să auziți. Eu spun decât ce-mi transmit cărțile și cam atât. Cine mă urmărește de atâta vreme știe foarte bine lucrul acesta. Asta ca să evit acele mesaje. Numai de rău ne zici. Da? Bun. Haideți să vedem ce vine pentru voi, dragilor. Pentru perioada 22-30 iunie, atât pe partea profesională, financiară sau sentimentală. Un doi de cupe frumos. Ia uite, un as de bâte, un 9 de cupe, trebuie să vină și un 3 de spade. Și avem surpriza. Haideți să le și clarificăm. Să știți că lucruri foarte, transformări, schimbări, nu prea avem. Dar haideți să le clarificăm. Clarificăm doiul. Clarificăm asul de bâte, te rog. Clarificăm 9 de cupe. Clarificăm 3-ul. Și surpriza săptămânii. Nu e întâmplător că a ieșit aici apă și aici avem destul de multe cupe. Haideți să le luăm pe rând și haideți să începem cu munca. 2 de cupe, dragilor. Ori veți fi invitați la un interviu pentru cei care căutați un loc de muncă,
în această perioadă puteți avea chiar un interviu și chiar puteți să faceți, să știți, o impresie foarte bună, să simțiți acea conexiune între voi și cel care vă intervievează. De unde pleacă? De la o propunere pe care ați primit-o și pe care ați așteptat-o destul de, nu neapărat foarte mult timp, dar ați așteptat-o cu nerăbdare această ofertă. Așa că pe planul ăsta al muncii, lucrurile să știți că chiar merg foarte bine, mai ales pentru cei care căutați un job. Așa, pe general, aș spune că apar colaborări, apar legături, să zicem așa, se construiesc foarte bine sau se întăresc anumite relații profesionale, există respect, există un sprijin reciproc chiar și între voi și colegii voștri sau între voi și asociați, colaboratori, parteneri. Dar în mare parte, să știți, e pentru cei care caută un job. Pe partea bănuților avem un as de bâte. Ia să vedem, vine de la un 6 de cupe, o situație financiară. Dragilor, voi aveți niște bani puși deoparte, poate nu știe nimeni de ei, ori voi, ori o persoană, nu știu dacă zodia Rac vă spune ceva, dar este cineva din trecutul îndepărtat, nu este oricine. Avem aici un as de spade care îmi vorbește de o clarificare unei situații financiare în care voi veți înțelege cu cineva, nu știu, o situație ori mai veche, ori foarte veche legată de bani, ori cu cineva din trecutul îndepărtat, dar legat de bani. Aici se vor clarifica lucrurile și cu asul ăsta de bâte aș spune că posibil să aveți chiar și un mic venit. Nu știu, că vindeți ceva, că produceți voi ceva, că nu știu, ceva online, o colaborare foarte bună, o soluție care chiar dacă e neobișnuită, totuși pe voi vă ajută. Cert este că lucrurile se pun în mișcare în ceea ce privește bănuții sau o situație financiară. Mergem mai departe. Pe partea relației avem un 9 de cupe care este clarificat cu nebunul. Nu știu dacă zodia vărsător vă zice ceva, în relație mă refer. Cert este că începe relația voastră să se mai stabilizeze, să se maturizeze, să-i spunem așa. 9 de cupe în relație aduce armonie, aduce o anumită satisfacție, o anumită bucurie și o anumită nebunie, să-i spunem așa, momente romantice, dorința cel puțin de momente romantice, de gesturi care să arate că sunteți apreciați, și asta nu e doar voi să primiți, și chiar și voi dăruiți acest lucru, deci este o perioadă destul de potrivită pentru cei care vă aflați deja într-un cuplu, ca voi pur și simplu, nu știu, să aveți motive să celebrați iubirea, să celebrați conexiunea dintre voi, să faceți așa niște mici nebuneli. Acum, cei care sunteți singuri, aici la voi, dragilor, și cred eu că mai mult predomină energia voastră aici. De ce? Pentru că avem un 3 de spade. Voi, nu știu dacă ați avut două variante de relații, două propuneri. Asta voi decide. Sau v-ați împărțit cumva, ați încercat oarecum să împăcați și capra și varza, și partea materială și partea sentimentală. Doar că lucrurile se vor schimba foarte, foarte brusc. De asemenea, mi-apare încă o dată zodia Rac și în această situație aș spune că ori voi, dacă aveți pe ascendent zodia Rac sau chiar și lună sau Venus, ori voi sunteți prea impulsivi, prea concentrați așa să controlați și
Ați vrut voi să păreți ceea ce nu sunteți față de cineva. Față de cineva și eu aș spune că alegerea poate pe care voi ați făcut-o sau șansa pe care ați avut-o, eu aș zice că sunt două persoane total diferite. Orică v-ați pierdut, vă veți pierde un prieten, care putea să fie ceva mai mult decât un prieten. Cert este că alegerea voastră v-ați grăbit. Ați zis că mama acum ar da o lovitura, dar se pare că lucrurile s-au cam grăbit. Care v-ați grăbit și atunci apare această dezamăgire cu 3 de spade. Un 3 de spade arată o dezamăgire. Dar asta nu înseamnă că nu veți, cum să spun eu, nu veți învăța din această lecție, nu veți vedea adevărul din spatele a tot ce se întâmplă aici. Încă o dată apare acțiunea lui Saturn aici. Adică învățăm pe calea aia grea. Dacă nu reușim să învățăm pe calea mai puțin rea, asta este Universul, Dumnezeu. Cine vreți voi, în funcție de, nu știu, ce credință are fiecare, te învață că lucrurile nu stau chiar atât de simplu pe cât par, sau nu atât de bine. Eu aș mai spune că un adevăr care poate să vă doară despre poate cineva ori din trecutul vostru, cert este că vă cam lasă un gust amar. Cineva din trecut. Dragii mei, surpriza săptămânii, aici putem vedea o pierdere cu 3-ul ăsta pentru cei singuri. O pierdere care doare. Și nu doare oricum. Acum, avem aici Marele Preot. Surpriza săptămânii o aduce Marele Preot. O aduce un 10 de bâte, o regină de monede, zodii de pământ, la fel ca și voi, aici puteți fi foarte bine voi, și aici avem zodia Balanță. Dragii mei, eu aș zice că cu Marele Preot aici, ceva legat de vreo instituție, nu știu, acte, contracte, poate să fie vorba și de vreo oficializare, ceva. Dar poate să ne vorbească, mai ales că avem și justiție aici, de ceva lege, autorități. Poate să fie chiar o persoană respectată. Acum Marele Preot vă reprezintă de asemenea pe voi, ca și zodie mă refer. Așa că poate să fie o persoană importantă sau o situație la fel de importantă pe care voi va trebui să o abordați cât mai matur și cât mai corect. Acum, de unde provine? De la o povară, de la foarte multe responsabilități, ceva ce voi ați cam dus în spate, ori voi, ori această persoană, și alături de regina asta de monede, aș zice că e vorba de o stabilitate ori materială, ori legată de familie. O stabilitate a familiei. Iar aici avem, desigur, cu justiția, cum am mai spus, ceva, ori contracte, am văzut bine aici, contracte, semnări, documente oficiale, legalizări, sau pur și simplu, per general, echilibrarea unei situații. E posibil așa, acum, făcând un mic rezumat, să fie legată de o rezolvare oficială a unei situații care a fost o povară pentru multă vreme.
Și cumva alături de justiția, aș spune că lucrurile parcă se așează așa cum ar trebui să se așeze. Mergem mai departe, să vedem care e mesajul pentru voi, dragilor din Taur. Și avem muntele, avem numărul maestru 22. Spune așa: trebuie să știi că ești protejat și poți face față provocărilor, dar totuși rămâi prevăzător, prevăzătoare. Interesant, nu? Și avem, mai ales că avem și, cum să zic eu, acest 22, număr maestru al vindecătorului, da? Să știți că 22 este guvernat de către Jupiter și nu doar de Jupiter, ci și de Neptun în aceeași măsură. Așa că chiar dacă puteți face față, totuși rămâneți precauți, prevăzători și nu vă culcați pe ureche. Da? Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, credința, liniștea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.